Sunt Radu Vasile, programator ca și meserie de bază, să zic așa. Am absolvit Facultatea de Matematică și Informatică din cadrul Universității Ovidius Constanța. Dar după absolvirea facultății am urmat mai multe specializări, unele pe profil economic, altele pe profil social, încercând astfel să obțin cât mai multe competențe care să mă ajute odată să-mi câștig existența, a doua oară să încerc să-i ajut pe alții să se dezvolte în ambele sensuri, profesional și personal. Să fiu sincer, de la început, de când această gală a început să fie, să existe, am vrut să particip. Dar cumva nu m-am simțit pregătit, am zis că n-am ce să ofer. Acum 5 ani n-am făcut destul ca să pot să particip. Anul acesta, la a 5-a ediție, am zis, cred că e destul, pot să intru cu capul sus în această competiție, am ceva de arătat. Îi rog foarte frumos pe telespectatori să urmărească această gală, pentru că în ea nu se vorbește de caritate, ci de calitate. Nu se vorbește de persoane care trebuie ajutate, ci de persoane care pot să ajute. Și așa cum se va vedea și în cadrul galei, am afirmat că mai avem un pas de făcut pentru a-i convinge pe toți să accepte persoanele cu dizabilități. Cred că urmărind această gală veți putea înțelege ce sunt persoanele cu dizabilități, cu ce se ocupă ele, ce calități au, ce defecte au și cum putem să colaborăm împreună.